Hai mă că vreau să-i filmez și eu pe copiii ăștia, stai tu acolo. Bă, nu cu mere că doare. Eu sunt aici, undercover. Bună ziua! Avem un anunț! Vă rog! Eu l-am luat pe ăsta că este underwater de ăla. Ce ai făcut? Ce care 5 minute? Ce? Deci, suntem la corporația. Nu mai bine la mai de schimb. Proste. Ce mă dai? Ce ai pățit? Dani, sperie noi. Ce? Suntem corporația apă. Apă! Unde e apă? Din baie ăla. Acum ai matei cu punga. E important să-l lasă jos. Că ți fuge el cu punga. Da, și Erica e bitonul acum. Hei! Nu mai mă acolo. L-a plecat. Nu în casă, nu cu apă în casă. Nu în casă. În casă. Te-ai mâncat de treabă. Nu am cu mine handicapatul. Că eu nu ți-am dat. Antonia! În toată lumea, Anton și cu Antonia pe mine m-au dat. Și pe mine. Nici nu e goală, e goală! Antonia! Ia stai, mamaie! Hai, mamaie, așa, mamaie! Stai unde cu goală! Lasă-mă că rupeți ușa. Hello. Salți ușa. Vrem noi să ne protejăm! Vrem în casă! Mai iau apă! Scuze! Asta e confuză lumea! O, dar nu ce ai pus aici? Bună, suntem familia Enache și am învins! Eu cred că moacă bicicla de pe casă. Ești nenorocită! Stupid! Antoni, stupid! Antoni, Antoni, stupid! Yay! Și că la piscină! Da. Nu că e subacuatic. Că eu de la tipa am De asta l-am scos pe și ăsta. atent la tine. De asta ăsta e la pe care le-au să-l filmez la mare. Nu, că te trișezi. Păi Iulia trebuie să o prind. S-a băgat pe maică sa. Dar nu mai face noroi aici, ați făcut aici, aici, nu mai putem să mergem. Gata! Am distrus familia Enache. Da, mi-a dat numai în ochi și în urechi cu toți gura lui măta. Și eu am un ochi, cu un străochi.
Am băgat în așa, stai că... Nu o să strângem asta. Dăm cu asta. Gata, Anto, că te-am Stai, Bogdan. Ce mai vrei? Auzi, dar tu ești cam uscat. Eu? Da, să aud. Ce vrei? Băi, da. Stai, Erica. Când nu-ți mai convine ție, gata? Nu. Trebuie să le schimbăm. Unde plecăm? Nu te Ce că a venit să mă spăl și eu. Stai, mai speli? Nu mai eu? Haide, a venit Cum să moară? Stai mă, cum e cu asta? Nu mai veni aici cu asta, că ai făcut numai noroi. Eri, du-te în partea aia, că s-a făcut mai noroi aici, mai bine să stăm. Aparatul ăsta e care mi-a până. Nu mă arăt că te uiți, că nu te ia mașina asta. Eri, fără matură! Gata, ok, toată satul la poartă, drag. Ia uite și pe aici. Dă-mi și mie! Stai că sunt două furtune acum, tu te-au apărut două furtune? Apa, e unul de la cifra de acolo. Și asta nu vezi, din casă. Bogdan, de la ce la ăla? Înapoi, înapoi! Fugi! Fugi! Ușor, Ce e Anton acolo? Antonio acolo? Lasă-mă după Anton! Bogdane! Stai dracu, că dai cuiva cap pe zăpadă la Lasă-mă copii după ăștia. el! Zici că e zăpadă, așa ziceți voi. Du-te! Du-te! Băi, poate dați cuiva una în cap. Matei, stai acolo. Mi-e frică. Vino încoace înăuntru, te rog. De apă. Da, bine, da, ți-e frică, tu ai început joca cu apa, lasă. Bogdane! Furtunul să mă... oprește-l că l-o vor! Dă drumul! Aeroplan? Stai! E zghituit aici, mă! Ai bun, mă apăr. Eu mă apăr. Vezi că așa luat scut să fie al tău. Facem de... Care-i viața ta? Uite-și pe Miriam. Cu ce să mai trag? Eu sunt gata de acțiune. Asta nu e două tricou. Ba nu, pantalon. Ei, asta e, Ia uite! Că ai protejat. Ia mai aici. Ai rapid, mă! Ai Haide noi dacă uite mai alea, ce-ai luat? Pui? Mere, cred că are rezon. Hai, adu Ați intrat în pauză? Da. După el! Acum, Păi da. Păi cu ce să schimbi pe el? Ai tu vreun tricou? Anton, te dă Tu e singura speranța mea. îți iau un Haide dacă stai că te usuși de la căldură, ce? Da, Iulia, cred că scapi meu dat. Păi și nu mai știu unde el va. La telefonul lui unde? A supraviețuit? Habar n-am. Cred că e... Sau e la încărcat, nici că ăla e. Da, e la încărcătorul, Erica.
Gata? Că ea nu te ia așa automat.